N-am ajuns încă la Istanbul, dar poftă de a încerca celebrul kebab cu pește m-a făcut să aduc Turcia în bucătăria mea. Azi am gătit un kebab cu macrou, simplu, aromat și plin de gust. Am început prin a curăța și a filia peștele, am scos toate oasele și l-am uns bine cu o marinadă delicioasă. Toate ingredientele sunt mai jos în descriere. L-am lăsat la cuptor la 200 de grade cam 15 minute ca să fie fraged, dar cu pielea ușor crocantă. Între timp am tăiat toate legumele cât mai subțire și am pregătit un sos din iaurt grecesc, usturoi, mărar, sare, puțin suc de lămâie și un strop de ulei de măsline. Apoi am început să montez kebabul pe o foaie de lavaj, am pus mai întâi legumele, apoi o bucată de pește, pe deasupra puțin suc de lămâie, încă puțin sos și am rulat totul strâns. Și acum vine secretul turcilor, kebabul se prăjește în puțin ulei de măsline amestecat cu coriandru măcinat. L-am lăsat 3-4 minute pe fiecare parte la foc mic până a prins o crustă aurie. Rezultatul? Un kebab incredibil de gustos, proaspăt și aromat. Abia aștept să ajung la Istanbul și primul lucru pe care o să-l fac o să gust versiunea lor originală gătită la grătar.